Sau un nou episod de Minecraft. Bate moaia cu pumnii. Sau un pumn în față. Adică. Dai de mine. Mă, te iar de mine. Vor fi postate episoade în fiecare zi de Minecraft. Aproape nu cred că în fiecare zi, nu știu. Voi continua cu seria dacă strângem 5 like-uri. Voi continua doar de dacă strângem 5 like-uri. Puteți să strângeți și mai mult. Dar voi așa 5 like-uri pentru că nu vreau să vă grăbesc. Nu știu acum spun. Da, vreau să strâng 1000 de like-uri dacă nu mai postez Minecraft. Eu nu sunt așa. Pur și simplu 5 like-uri după 2 episoade, 10 like-uri după 2 episoade, 15 like-uri, până ajung așa înceticel la 100, o să mai... Fac o mint, deci nu mint. Dacă nu strângem 100 de like-uri, sau nu, doamne, nu 100, 5 like-uri, nu o să mai postez până nu strângem 5 like-uri. Minecraft. Postez și altceva. Că altfel nu pot să nu postez nimic, că după pot să abonați de la mine și... Unu, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ce mai faceți? Nu sunt vreo zombie. Uite mama zombie. Vezi aici? Uite, vezi un fel de căsuță din piatră. Arată bine până acum. Nu pot să zic că arată de urât încât m-aș muta și într-un canal. S-a puțin pauză. Nu pot să fie până să... Da. Mai fac încă 2 minute și am terminat cu episodul de azi. Știu că nu e lung, dar măcar mulțumiți-vă că am făcut un episod. Atunci, am făcut atunci de am zis că numai dacă strângem 5 like-uri, deși vreau să am cât mai mulți fani care să mă aprecieze pentru ce fac și pentru ce sunt sau ce sunt. Arată că am urât. Hai să decorăm mai puțin aici.
cărbuni. Ce Cosmina? Bravo. Bravo. Îți bune. Și a tău, Kevin? Unde-i carnea? Nu știu. Ai? Vi-l arăți? Nu știu unde e. Nu, le facem inachet. Cu finetii și cu frișcă. Mă, se cumpărați azi. Păi? Nu, că e bună, că n-ai. De aseară. De seara asta. Pentru că am văzut un frigider din seara asta și mi-am zis că era o clientă au primit-o. Cu torture și cu un de cărbune. Tac, să-mi pun un cărbun. Tac, tac, tac. Da. Deci cam atât cu episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!